Și tata la fel. Știi că face urât. Lasă dracu, nu mai ieși nicăieri. Mai dăm în col de pui, că e plin de purici. Nu e. Este. Nu e. Pentru sănătatea dumneavoastră, evitați excesul de sare, zahăr și grăsimi. Am învățat să muriți afară, acum nu ce să-i facă. Să vedem ce jucăm. Astăzi o să Hado Pig 2. Am Gimnazite și m-am gândit să mă joc acum o dată și să filmez. Dar acum Am învățat că a făcut frumos afară și vrea să se și mi-am gândit să faci un. Hai, ia și mănâncă. Am pe și pe astea. Și stai să mă duc în apăsați aici de două ori și faceți. Apăsați aici de două ori și faceți. Și în cazul la care să aveți și la joc, instalați jocul. E așa cum și dacă vă merge să instalați prima versiune, dar nu aveți așa. Aveți și nu aveți nici măcar.
Și o să vă arăt și pe joc cum arată jocul. Lasă nu să mai... Tati, să mergi la mașină. La mașină? Carlos, Care era fără, intrați aici. Deci, spuneți așa și apăsați pe la care și asta e instalația jocului, da? Bun, deci apăsăm aici. A, da, și o să vă arăt cum puteți face. Da, poți să mă lași. Intrăm. Zice jocul, arată și intrăm aici și ăsta e. Deci pe al doilea de aici. Cam asta a fost videoclipul. Acum vezi, ce mai vezi? Că nu mai vezi absolut nimic. Ți-am spus că a fost un prank. Man, Caterina, poți să pleci acum, da? E supărată, mă, și tipa asta, vă dați seama? Ce să fac acum? Lucia, dacă nu m-a înțeles, asta e. Tipa aia a plecat perfect. Lucia, mă uiți, trebuie să vedem dacă e în regulă. Na, uite, am ajuns să o resuscitez, mă, da? Din cauza asta, na, acum ajunge la spital, cred. Na, a fost prea brutal, bro, vă dați seama că e speriat acum pe noi, Lucia, mă uiți. Ți-am spus că este un prank, de ce nu m-ai ascultat? Ți-am spus că este un prank, vino sus să vorbim. Parcă nu mă înțelege că e un prank. Asta e urechea mea. Dar nu mi-a spus. Păi da, eu i-am spus să-ți spun asta, a fost un prank.